Adevărul e că nu e vorba de noroc, nu e vorba nici de talent și nici pe cine anume cunoști. Mintea ta este volanul destinului tău. Ea decide încotro mergi, cât de departe ajungi și cât de mult reziști pe drum. Totul începe din interior. Gândurile tale construiesc lumea ta. Dacă îți spui că nu poți, ai pierdut înainte să începi. Dar dacă îți spui că poți, universul începe să se miște în favoarea ta. Succesul nu e o coincidență. E rezultatul gândurilor repetate zilnic, al convingerilor pe care le hrănești în tăcere. Ceea ce gândești, devii. Ceea ce crezi, atragi. Ceea ce vizualizezi, creezi. Adevărata putere nu stă în ce ai, ci în ce crezi despre tine. O minte antrenată să vadă soluții, acolo unde alții văd probleme, poate transforma obstacolele în oportunități. Alege să-ți folosești mintea ca un instrument al creșterii, nu al fricii. Alege să te concentrezi pe ceea ce vrei, nu pe ceea ce încerci să eviți. Pentru că, la final, nu norocul te duce înainte, nici talentul, ci direcția în care îți îndrepți gândurile. Mintea ta este volanul destinului tău. Ține-l strâns, condu conștient și mergi acolo unde știi că meriți să ajungi.